Iar de acolo, de la casă, ai acces pe aici. E o potecă și ajungi pe plajă. Păcate, ce nu pot eu să suport, mizeria lăsată de oameni. Petru, doze. Aici vara este un paradis, este totul verde. Sunt așa printr-o boltă verde. Și să stai să bei cafeaua, să vezi marea cum e. E cam frumos, nu? Păi da. Și aici este plaja. Uite ce albastru frumos avem la mare. Acolo, în depărtare, se vede podețul acela de la unde s-a turnat acea scenă de film. E interesant. Sunt și câteva cazemate. Frumos. Dă o stare așa de liniște. Vezi, să stai să bei cafeaua, să vezi răsăritul, e ceva. Noi vrem pământ. Ca atare, am luat și eu niște pământ. Da, îl lăsăm aici. Am zis doar așa, să-l luăm un pic ăsta așa. Se simte mirosul de apă, de alge, de sare. Hai să coborâm pe
plajă. Pe plajă tata. Au și post de salvamar aici. E suspendat temporar. Da. Pentru neplata serviciului. Parcat aici. Și aici rămâne și stă peste vară. Da. La
Suntem în Vama Veche, fără pereche. Puțin mai încoace sunt Bulgarii, e granița. Așa că e bine să stăm pe aici, pe undeva, să ascultăm valurile. Nu mergem mai încolo și nici mai încolo, că mai încolo e chiar mai rău. Cred. Pe plajă. Oamenii stau aici cu camperele, frumos. E totul în regulă. Noi o să plecăm spre satele din sudul Dobrogei. Așa. Dacă tot am decis să mergem prin sate, am zis să o luăm așa mai pe ocolite, nu pe drumul principal. Vâlcelele. Nu mi-arată a fi vreun lac ceva pe aici. Nu se poate coborî pe aici. Uite pe partea alta, uite un drum acolo, vezi? Da. A, și s-ar putea să putem trece prin valea aia. Dacă e valea seacă. Pistolul fără teacă. Celele. Da, frumos. Liniște, peisajul destul de frumos. Uite și norii aia cum sunt acolo. Am ajuns la localitatea Cotul Văii.
terenul de fotbal și aici avem mergem în sus, stânga și nu pe acolo. Da, hai să vedem. Să vedem. După aici, pe acolo, pe fustul și ăsta. Dar de ce pe aici nu putem? Fabuloasă natura. Păcat că sunt foarte mulți oameni care nu respectă natura și după cum se vede prin prejur, sunt numai gunoaie. Păcat, mare păcat. N-avem ce face.
să le pregătim vodka, nu? Ha? Să le pregătim vodka. Ne dă nouă bine. Doamne ferește, sperăm să nu se întâmple. Mi-am auzit pe internet, da, trecumre. Frumos aici la Olteni. Am prins și o vreme superbă. Soare. Niște formațiuni cum ne-am obișnuit în toată Dobrogea. Sunt aceste formațiuni calcăroase fix lângă localitatea Olteni din Dobrogea, din județul Constanța. Hai să mergem mai departe, să mai descoperim și alte locuri. Ești de acord? Haide! Jos acolo cu roșie e sirea. Da, pentru că știi, vinul face, fermentează și trebuie să iasă pe undeva. Uite ce frumoase sunt și alea. Zici că sunt mici temple de budiste, vezi? Uite ce formațiuni frumoase. Extraordinar. Am plătit. Bună seara. Bună seara.